În cerul gri erau nori grei și pufoși. Ploaia picura ușor. Vântul șuiera și urla, smulgând umbrelele din mâinile trecătorilor. Iată că Liza, fără să-și desprindă privirea, se uita pe fereastră la un copăcel tânăr, tremurând în convulsii din cauza rafalelor de vânt. Rezistența lui neobosită la furia naturii îi aducea aminte de propriul său stări emoționale. În sufletul ei se învârteau sentimente contradictorii, bucurie și neliniște în același timp. Deja a trecut o săptămână de când a devenit cea mai fericită femeie din lume. De acum înainte, ea este mama a 3 minunați copii. Acum, lângă ea, sunt 3 micuți minunați, Natasha, Aliona și Andrei. Liza încă nu s-a obișnuit pe deplin cu această idee, deși în spate au rămas greutățile unei sarcini multiple. Și nu a fost deloc ușor. Ultimul trimestru a fost deosebit de greu. Liza se simțea ca o hipopotamă uriașă și neîndemânatică, iar burta continua să crească, făcându-i tot mai greu să o poarte. Picioarele erau grele, avea dificultăți de respirație, iar arsura la stomac, despre care știa doar din auzite, o chinuia de-a binelea. Fiecare bucată mâncată provoca senzații neplăcute după o jumătate de oră, așa că nu era deloc poftă de mâncare. Aici nu era loc de apetit, deci doctorii insistau că trebuie să se hrănească corespunzător. Și Liza, ascultătoare, își înghițea tot ce era mai sănătos, chinuindu-se din cauza efectelor gastritei. Totul pentru sănătatea copiilor. Ar fi fost bine dacă cei dragi ar fi susținut-o. Dar părinții Lizei locuiesc foarte departe, într-un mic oraș de provincie. Și nici nu au timp pentru asta acum. Cu câteva luni în urmă, tatăl, acoperișer de meserie, a căzut de pe acoperiș, partenerul l-a trădat și acum a rămas invalid. Iar noua familie? Liza își amintește și acum reacția lor la vestea sarcinii ei. Își amintește cum, cu aripile bucuriei, a alergat acasă după ecografie să împărtășească vestea bună. Vor avea tripleți. Soțul a încercat să-și înfățișeze un zâmbet fericit, dar în ochii lui s-a așternut confuzia și a trecut o umbră de frică. Soacra, la rândul ei, nici măcar nu s-a obosit să caute cuvinte, s-a exprimat cu cinism. Ce? Tripleți? Wow! Ce noroc cu nurorile! Apoi a adăugat. Și ce? Acum fiul meu trebuie să muncească toată viața pentru acești gura cască? Cum așa? Așa se poate? Prin lacrimi, Liza îi striga conștiința. Din cauza ofensei și indignării, lacrimile i s-au blocat în gât. Chiar și pe soțul ei, Alexei, l-a deranjat ultima frază a mamei. Mamă, ce faci? Aceștia sunt copiii mei. Și ce? Am spus adevărul? A declarat soacra, strângându-și buzele. Cât de mult m-a costat să te ridic pe picioare, iar acum sunt 3. Groaznic! Nici bunul simț, nici tactul nu erau caracteristici pentru natura ei. Nu doar în raport cu Nora. Galina Stepanovna era o personalitate aparte. Dură și autoritară, o adevărată femeie de afaceri. De aproape 20 de ani, deținea o rețea comercială imensă în întreaga regiune. Obiceiul de a controla totul nu o lăsa nicio clipă. Totul din jur trebuia să se supună voinței ei. Și fiul, la fel. Alexei aproape că nu-și amintea de tată. Știa că mama l-a alungat cu scandal, numindu-le un eșec, incapabil să întrețină o familie. Atunci trăiau într-adevăr foarte modest, dacă nu chiar mai rău. O cameră mică și veche într-un apartament comun, tapetul sfâșiat, mama muncind de dimineața până seara. La cină, gătea paste de culoare gri și toca în ele câteva cârnați ieftini. Și îi înjura pe toți. Pe toată lumea. Fostul soț, șeful de la muncă, vecinii și chiar trecătorii. Toți din jur erau vinovați pentru existența ei mizeră. Apoi, dintr-o dată, totul s-a schimbat. S-a dovedit că un vărândepărtat a murit în străinătate, iar Galina a devenit singura moștenitoare a unei averi destul de considerabile. A fost cel mai strălucitor moment din copilăria lui Alexei. Odată, întorcându-se acasă de la muncă târziu, cu un sac mare de fructe și dulciuri și cu ochii strălucind, mama a anunțat solemn că, de acum înainte, viața lor se va schimba radical. La câteva zile după aceea, s-au mutat într-un apartament spațios cu 3 camere în centrul orașului, iar lui Alexei, în sfârșit, i-a apărut propria cameră. Tot ce se întâmpla părea ca o poveste. Mama l-a umplut pe fiu cu jucării și cadouri, iar ea a început să-și dezvolte propria afacere. Capitalul inițial, experiența în comerț și determinarea au dat roade. Rețeaua a crescut ca pe droidie. La început,
chioșcuri și tarabe, apoi au apărut magazine și supermarketuri. Spre surprinderea fiului, cu apariția banilor, mama nu s-a relaxat. A devenit și mai dură și mai retrasă. Nu tolera străini în casă, așa că Alexei nu avea prieteni. Mama era foarte sceptică în privința prieteniei. De ce ai nevoie de astfel de prieteni? Ce poți învăța de la ei? Uite, mai bine uită-te la mine. Eu nu economisesc nimic pentru tine. Nu-i păsa deloc de părerea lui Alexei. Dacă erau blugi, atunci cei mai la modă, așa cum îi văzuse Galina Stepanovna în reclame. Dacă era telefon, atunci cel mai scump, într-o carcasă strălucitoare, ca să invidieze toți. Iar caracteristicile tehnice erau un detaliu secundar. Încă din clasele superioare, mama a început să-l implice pe fiul în afacerea ei, iar dorința lui de a se înscrie la o facultate de tehnologie radio a fost deschis batjocorită. Educația superioară? Nu oferă nimic. Eu nu am terminat universitatea. Și ce afacere am construit? Pentru cine am făcut asta? Pentru tine, dragule. Așa că ești obligat să-ți ajuți mama, nu să te ocupi cu prostii. Cum poți să-i refuzi după astfel de manipulări? Galina Stepanovna nici nu și-a dat seama cum a crescut un fiu indecis și lipsit de voință. Dar Liza l-a perceput pe Alexei altfel. Din prima zi de cunoaștere, a observat imediat natura lui bâlândă și sensibilă. Poate că tocmai asta i-a plăcut. Atunci Liza nici nu bănuia că asupra tânărului apasă o mamă autoritară. Fata nici nu a realizat când s-a trezit prinsă într-un cocon lipicios, țesut de soacră pentru fiul ei. Se apropia ziua externării, dar acest lucru nu o bucura deloc. Soacra deja a avertizat că nu trebuie să se bazeze pe ea. Nu are timp să se ocupe de nepoți și nu va lăsa o bonă în casă. Toți, chipurile, au propriile gânduri, iar Galina Stepanovna are prea multe lucruri de valoare. Liza era perfect conștientă de situație. Aici, în spital, o întreagă armată de infirmiere și asistente o ajută pe tânăra mamă să aibă grijă de copii zi și noapte. Tripleții nu se nasc des, așa că au devenit deja favoriții tuturor. Dar foarte curând, Liza va rămâne singură cu toată povara problemelor legate de îngrijirea nou-născuților, iar acest gând o umplea de frică. Știe că unele mame se descurcă cu greu chiar și cu un singur bebeluș, iar aici sunt 3. Soțul ei, Alexei, desigur, o va ajuta cât poate, dar Galina Stepanovna l-a încărcat atât de mult la muncă, încât nu-i mai rămâne aproape deloc timp liber și putere. Bine că medicul care a asistat-o la naștere nu se grăbește să o trimită acasă. Ce noroc a avut cu doctorul! Sergei Leonidovici părea să aibă aproape 60 de ani. Un uriaș bun, cu părul cărunt și cu un zâmbet bâlând pe buze. Din prima clipă, a stârnit simpatia tuturor celor din jur. Părea că chiar și nou-născuții zâmbeau și se linișteau, ajungând în mâinile lui mari, dar surprinzător de delicate. Liza a dezvoltat cu el o relație specială încă de la început. Poate din cauza sarcinii multiple, dar atitudinea doctorului față de ea a fost deosebit de caldă, atât înainte, cât și după naștere. În fiecare zi, cel puțin o dată, dacă nu și mai des, el intra în salonul pacientei sale favorite pentru a se interesa de starea ei și a povesti o glumă amuzantă. El însuși i-a propus să rămână puțin mai mult în spital pentru a-și recupera forțele. Dar astăzi, de dimineață, în salon a intrat cu pași hotărâți șeful secției. Acest om neplăcut era o completă antipodie a lui Sergei Leonidovici, mult mai tânăr, mic de statură, slab, cu o privire rece și aspră. Ce este, draga mea, te-ai întârziat? Conform protocolului, trebuia să te externăm încă de ieri. Sub privirea lui neplăcută, tânăra femeie s-a strâns și a murmurat. Sergei Leonidovici a spus că mai pot rămâne puțin aici. Sergei Leonidovici a hârșit cu dispreț. Eu sunt șeful secției. Și eu iau decizia finală. Așa că pregătește-te, sună-ți rudele. Te externăm. După amiaza am nevoie de acest salon. Dar cum așa? A întrebat Liza, aproape plângând. Și dacă nu mă pot lua astăzi? Mă interesează problemele tale familiale, a spus el, îndepărtându-se. Pot să chem un taxi pentru tine, dacă nu știi cum se face. Mulțumit de gluma sa, a ieșit din salon și a trântit ușa în urma lui. Cu degetele tremurânde, Liza a format numărul soțului și cu o voce tremurătoare i-a comunicat vestea. A fost externată. Trebuie să vină urgent să o ia pe ea și pe copii. Liza, ai spus că mai ai 2-3 zile, a spus Alexei cu un ton supărat. Eu și mama suntem acum într-un alt oraș.
Mâine deschidem 2 magazine. Dar ce să fac? Poate că Galina Stepanovna se va descurca singură, iar tu vei veni? A întrebat tânăra mamă cu speranță în voce. Dar fiul mamei doar murmura ceva la telefon, continuând să se justifice. Trebuia să sune urgent soacra. Numai ea putea să-l lase pe Alexei să plece de la evenimentul important. Galina Stepanovna a ascultat Nora cu o ureche și a răbufnit înapoi. Ce inventezi? Nu avem timp pentru tine acum. Stai acolo, nimeni nu te va alunga. Venim când putem. După care a închis telefonul. A discuta sau a convinge era inutil, dar și șeful continua să o preseze pe nefericita femeie. Se pare că, într-adevăr, avea nevoie urgentă de salon, iar el nu se gândea să cedeze. După o nouă amenințare din partea lui, Liza a căzut cu fața în pernă și a așteptat. Era imposibil să se mai stăpânească. Lacrimile o sufocau și curgeau din ochi. S-a trezit de la sunetul ușii care se închidea. Era Serghei Leonidovici. Liza, hai, nu mai plânge, a spus el cu indignare. Copiii simt totul. Ești acum mamă. Ai o mare responsabilitate. Fie că din cauza lacrimilor vărsate, fie din cauza apariției doctorului ei preferat, Liza s-a simțit imediat mai bine. Așezându-se pe marginea patului și ștergându-și lacrimile, Liza a suspinat. Oh, Serghei Leonidovici, mă tem că nu voi face față acestei responsabilități. Șeful cere să eliberez salonul, iar pe mine nu mă poate lua nimeni. Nici măcar nu am bani pentru taxi. Bărbatul cu părul cărunt a zâmbit încurajator și a spus. Știu tot. Nu există situații fără ieșire. Hai, pregătește-te. Schimbul meu s-a terminat. Hai să mergem la mine. Locuiesc singur. Casa e spațioasă. Vei sta, te vei obișnui cu copiii, iar eu te voi ajuta. Liza l-a privit uimită pe medic, neștiind cum să reacționeze la o astfel de ofertă neașteptată. Dar privirea sa poetică și bună a liniștit-o imediat. Și nu avea unde să se ducă. Ce-i drept? Așa s-a întâmplat. Soțul ei și bunica nepoților au refuzat să o ia, iar un străin era gata să-i ofere adăpost și ajutor. Lumea nu este lipsită de oameni buni. La o oră după aceea, ea și copiii s-au așezat pe bancheta din spate a unei mașini vechi și uzate. Au mers aproximativ o jumătate de oră. Casa lui Serghei Leonidovici s-a dovedit a fi destul de spațioasă, dar pustie și puțin neîngrijită. Totuși, pereții erau împodobiți cu numeroase picturi cu peisaje uimitoare. Wow! Grozav! S-a entuziasmat vizitatoarea. Ați pictat dumneavoastră? Foarte frumos! Acesta a zâmbit timid și a răspuns evasiv, da, așa, am mai experimentat puțin în tinerețe. I-a propus Lizei să se așeze în cea mai mare cameră, unde era un pat imens, pe care putea să încapă întreaga ei familie numeroasă. Copiii s-au comportat bine, pe tot parcursul drumului nu au scos niciun sunet, dar la sosire au început să plângă cu putere. Așezându-i pe pat, tânăra mamă se agita de la unul la altul, dar nu reușea nimic. Totul îi cădea din mâini, iar copiii plângeau și plângeau. Din disperare și neputință, lacrimile au început din nou să-i urce în gât, dar Liza se stăpânea cu ultimele puteri. Nu-i mai trebuia să plângă din nou în fața unui străin. Observând toată această agitație, Serghei Leonidovici s-a apropiat și s-a plecat peste micuțul Andrei. Ei, de ce plângi? L-a întrebat el cu un zâmbet pe bebelușul care țipa. Acesta a clipit de câteva ori și, dintr-o dată, a tăcut. Părea că înțelege totul. Vocea lui Serghei Leonidovici suna calm și liniștitor pentru toți. Medicii au luat în brațele sale mari 2 copii și au început să se plimbe încet prin cameră, povestindu-le ceva cu o voce calmă și bâlâândă, în timp ce Liza se ocupa de celălalt copil. Părea că totul se așează. Seara, soțul a sunat, dar Liza era atât de supărată pe el, încât nu a răspuns la telefon. A trimis doar un mesaj, suntem bine. În minte îi tot răsuna. Și ce fel de bărbat este acesta? Are deja o familie, dar tot ascultă de mama lui. În schimb, Serghei Leonidovici își dedica aproape tot timpul locatarilor săi. O ajuta, îi arăta cum să se descurce mai ușor, cum să hrănească și alte nuanțe. Cu sprijinul lui, maternitatea multor copii, care a căzut peste Liza, nu părea atât de înfricoșătoare. Ajutorul medicului s-a dovedit a fi neprețuit. Principalul lucru era să nu panică și să învețe să-și împartă timpul corect, astfel încât fiecare dintre copii să primească atenția cuvenită. O învăța pe tânăra mamă.
Liza asculta cu atenție sfaturile lui și, deja la sfârșitul celei de-a doua zile după externare, a început treptat să intre în ritmul grijilor cotidiene, iar acestea erau multe. Frica începea să se risipească treptat. Pentru o vreme, a uitat chiar că locuiește temporar în această casă. Și foarte curând va trebui să se întoarcă acasă la soacră, unde o așteaptă stresul zilnic, presiunea dură și reproșurile constante. Galina Stepanovna avea o stare de spirit minunată. Deschiderea a 2 magazine noi în orașul vecin a fost un succes. Rețeaua se extindea și funcționa ca un ceas, și toate acestea datorită abilităților ei de afaceri. De-a lungul anilor de antreprenoriat, femeia a învățat cel mai important lucru: trebuie să fii dur și exigent cu subordonații. Niciun fel de relații de prietenie, nicio indulgență. Am nevoie de rezultate, spunea ea mereu. Dacă ați venit la muncă, fiți buni să respectați toate regulile. Problemele voastre personale și familiale nu mă interesează. Lăsați-le la ușa locului de muncă. Desigur, își dădea seama despre ce se șușotește în spatele ei. Știa că o numesc eruc pe la spate. O astfel de denumire o flata. A fi temut înseamnă a fi respectat. Da, așa este, dar cu bani. Nu ca acești săraci. Nu a avut noroc cu Nora. Fiul a protestat pentru prima dată în viața lui și a insistat pe decizia lui. Mă căsătoresc cu Liza și atât. Așa că s-a dovedit a fi și roditoare. Dar nimic, Galina Stepanovna o va pune la punct. Principalul lucru este să nu-i ofere prea mulți bani, să o lege de sine. Și foamea nu este o mătușă. Cu timpul, va deveni mai docilă. Alexei i-a deschis ușa mașinii din partea șoferului și i-a întins mâna mamei. Corectându-și coafura perfect aranjată, a apucat geanta ei de designer scumpă, a ieșit și s-a uitat cu importanță în jur. Observând că angajații și vizitatorii care stăteau pe treptele spitalului s-au oprit, privind la cei nou veniți, a zâmbit satisfăcut. Exact această reacție o aștepta. Cei din jur nu văd în fiecare zi așa ceva. Un convoi de 3 mașini strălucitoare, cu șoferi în uniformă. Și ea, într-o rochie scumpă și pantofi, cu un diamant uriaș de o culoare uimitoare pe piept, achiziția ei recentă. Există cu ce să te uiți. În geantă avea pregătite plicuri pentru personal, știa regulile. Iar ei să-și amintească generozitatea ei. Bună ziua! Sunt aici pentru Liza Fedotova și nepoții, a declarat ea cu importanța asistentei în vârstă de la intrare. Femeia a ridicat sprâncenele surprinsă și a spus: a fost externată acum 3 zile. Această răspuns a fost atât de neașteptat, încât Galina Stepanovna a rămas fără cuvinte pentru o clipă. Abia recuperându-se de șoc, a strigat cu indignare: cine? Cum a fost externată? Și unde este ea? Zâmbind și hârșind sub nas, asistenta în vârstă a ridicat din numeri. Dar dumneavoastră sunteți bunica, ar trebui să știți singură. În cuvintele ei, Galina Stepanovna a auzit o ironie. Așa nu a mai vorbit nimeni cu ea de mult. Ce fel de nepoliticozitate este asta? Ați pierdut complet frica, a strigat Galina Stepanovna, înroșindu-se de furie. Chemați-le pe șeful secției aici. Imediat. Dar nu era nevoie să-l cheme pe acesta. Strigătul ei furios și indignarea se auzeau pe tot etajul. Așa că bărbatul s-a grăbit să vină la sunetul scandalului iminent, evaluând-o pe Galina Stepanovna ca pe o clientă mai mult decât plătitoare, și a început să se învârtă în jurul ei. Ce s-a întâmplat, de fapt? A întrebat el cu un ton conciliant. Ce zgomot este acesta? Dar nu este nicio bătaie. Sunt la dispoziția dumneavoastră. Soacra s-a năpustit imediat asupra lui cu întrebările. Unde este Nora mea cu nepoții? Unde ați ascuns-o? Bărbatul s-a întors spre asistentă. Care dintre ele? Cu tripleții? Fedotova. A reamintit femeia. Ah, aceasta! În ochii lui a apărut o umbră de supărare. Se pare că soacra era o femeie bogată. Iar el a ratat acest moment. A ieșit prost. Se pare că a plecat cu Sergei Leonidovici. Cu doctorul. Corect? A întrebat el pe angajata în vârstă. Aceasta a ridicat din numeri, neavând chef să-și pună în pericol doctorul preferat de toată lumea. Ce altă veste este aceasta? A plecat cu doctorul? Asta deja seamănă cu o răpire, a exclamat Galina Stepanovna, cu ochii mari. Vă voi da în judecată. Fața ei nu prezenta nimic bun. Nu voi lăsa așa, a șoptit femeia și s-a îndepărtat. După ea, cu o expresie tristă,
cu capul plecat, a mers fiul. Din spatele ușii dormitorului se auzeau plânsete stinse. Lui Sergei Leonidovici îi părea sincer rău de sărmana femeie. Liza, nu lua în seamă astfel de prostii. Totul se va rezolva, nu te îngrijora. Stăpânindu-se cu greu, tânăra femeie a răspuns. Da, îmi pare rău, mă voi liniști acum. Dă-mi câteva minute. Bine că micuții dormeau bine după o masă copioasă. Sergei Leonidovici s-a dus în bucătărie și, punând ceainicul pe foc, s-a gândit, privind flacăra albastră care ieșea din aragaz. De mult nu mai fusese numit Loven. Ultima dată când a auzit acest epitet a fost acum 15 ani de la soacra sa, care a avut întotdeauna o atitudine de neîncredere față de profesia lui și o tot bătea pe fiica sa pe această temă. Măi, nu poate fi că în jur sunt doar femei, iar el este tot un îngeraș. Exact, se plimbă și nu merge la bunica. Da, soacra a fost și ea una deosebită, să-i fie cerul ușor. A jucat un rol important în divorțul său, întorcându-și propria fiică împotriva soțului. Desigur, el încă simte vinovăție că, într-un moment frumos, pur și simplu a strâns lucrurile și a plecat. Nu a rezistat iadului constant cu certuri și scandaluri zilnice. Dar vinovăția o simte doar față de fiu. Atunci, Mișa era încă un școlar mic și nu a înțeles gestul tatălui. L-a considerat trădător și a refuzat să comunice cu el. Până acum nu s-au văzut niciodată. Numai datorită rețelelor sociale, Sergei Leonidovici a putut observa din exterior viața fiului său. A fost o tragedie personală imensă a unui om mare și puternic, care timp de mulți ani l-a devorat din interior. Dureros. Foarte dureros. Și acum din nou aude adresa sa, Don Juan. Oare dorința sa de interesată de a ajuta o mamă cu mulți copii poate fi considerată ceva indecent? Nu. Față de această femeie drăguță și tânără nu a simțit nici sentimente paternale, nici cu atât mai puțin romantice. A fost o simplă manifestare a umanității. Adevărat, a existat și un alt factor care l-a determinat să o remarce pe tânăra mamă printre alte mame. Era o aluniță pe care a observat-o în timpul nașterii. Nu prea mare, de culoare maro deschis, pe interiorul gambei. Natura își bate joc de oameni în fel și chip. De data aceasta a oferit o marcă în formă de inimă, perfectă. A ieșit foarte frumos și remarcabil. Da, el mai văzuse o astfel de aluniță. Cu mult timp în urmă, acum 20 de ani. Da, își amintește clar de acel caz. A asistat la nașterea unei femei foarte bogate. Au venit pe lume două fetițe minunate, iar una dintre ele avea exact aceeași aluniță pe gamă. Atunci a glumit că este un semn bun, va avea noroc în dragoste. Căci nu pot exista atât de multe coincidențe. Era aproape sigur că atunci, în mâinile sale, ținea o mică Liza, dar cum s-a întâmplat că acum, judecând după poveștile ei, părinții Lizei trăiesc mai mult decât Modest? S-au ruinat. Și așa poate fi. Își amintește chiar și numele de familie, Sokolova. Da, exact așa. Mâna s-a întins de la sine spre telefon. Unui medic bun îi sunt întotdeauna mulți prieteni, mai ales unui om atât de interesat ca Sergei Leonidovici. În caz de necesitate, ei vin întotdeauna cu plăcere în ajutor. Acum avea nevoie de ajutor de la un colonel de poliție, care în ultimii 5 ani a devenit pentru a doua oară bunic fericit, nu fără ajutorul unui prieten obstetrician-ginecolog. Aproape până la miezul nopții, Liza a schimbat mesaje cu Alexei. Nu avea puterea să vorbească cu el. Supărarea încă îi strângea gâtul, iar vocea îi tremura la jumătate de cuvânt. Draga mea, iubita mea, iartă-mă, iartă-mi mama. Ea, desigur, nu are dreptate, citea tânăra femeie în următorul mesaj de la soț. Și tu iartă-mă, răspundea ea, dar nu mai pot trăi cu ea. Prima dată comunicau complet deschis, exprimând toate sentimentele lor, fără a ascunde problemele. Trimite-mi poze cu copiii. Vreau atât de mult să-i văd. A citit Liza și inima ei s-a încălzit imediat. Totuși, ea îl iubește pe Alexei. Și el o iubește foarte mult pe ea. În dimineața următoare, Sergei Leonidovici a fost trezit de sunetul ușii. Pe prag a văzut un Alexei palid și puțin dezordonat, la picioarele lui stătea o valiză mică. Bună ziua, a spus el puțin confuz, trebuie să vorbesc cu Liza. Intră, a făcut gazda cu mâna în curte. Copiii tocmai se treziseră, stăteau și se jucau cu picioarele și mâinile. Tânăra mamă, zâmbind, se apleca grijuliu asupra lor. Prima dată, Alexei și-a văzut copiii atât de aproape.
O senzație complet necunoscută se răspândea ca o undă caldă în întreaga piept a tânărului tată. O emoție îl tulbura, atinând cele mai sensibile corzi ale sufletului, făcându-i inima să tremure. Din cauza fluxului de emoții, lacrimile i-au umplut ochii. Iubiții mei, drăguții mei, a șoptit bărbatul, uitându-se la copiii săi. Când emoțiile s-au mai domolit, el a declarat: am plecat de acasă, am plecat din afacere. Totul, nu vreau să mai trăiesc viața altcuiva. Vreau să-mi trăiesc viața, cu tine și copiii. Nu-mi e frică de muncă. Mă voi angaja, vom închiria un apartament. Totul va fi bine. Soția s-a uitat la el cu neîncredere. Așa hotărât și ferm nu-l mai văzuse niciodată. Ca dovada cuvintelor sale, el a adăugat: chiar acum îmi vând telefonul. S-a uitat la încheietura mâinii, unde străluceau ceasuri foarte scumpe, un cadou de la mama, care îl obliga să-l poarte ca semn al statutului înalt, dar care nu i-a plăcut niciodată. Și mai era și asta. Pentru început, ne va ajunge. Într-un moment de emoție, Liza s-a apropiat de Alexei și l-a prins cu bâlândețe de gât, strângându-le la piept. Iubitul meu, vom trece peste toate. Te voi urma oriunde, șoptea ea. Sergei Leonidovici, devenit martor involuntar al acestei scene emoționante, a fost nevoit să intervină. Copii, rămâneți la mine, până nu vă decideți. Cât timp aveți nevoie? Eu aici mă nebunesc de singurătate, iar așa va fi mai vesel. Lacrimile de recunoștință au început să-i curgă pe obrașii tinerei mame. Acum a venit rândul să-l îmbrățișeze pe medic. Mulțumesc, Sergei Leonidovici. Îți sunt atât de recunoscătoare. De acum înainte, în sufletul Lizei s-a așezat liniștea. Soțul e lângă ea, copiii sunt sănătoși. Ce altceva mai trebuie pentru fericire? În plus, Sergei Leonidovici a adus de undeva o cărucior uriaș, unde au încăput toți cei 3 copii. De acum înainte, puteau să-i scoată la plimbare. Vroia să-l răsplătească pe bunul Sergei Leonidovici într-un fel. Desigur, tânăra femeie a curățat cu sârguință puțin neglijatul cămin al medicului. Dar asta era prea puțin. În minte îi rămăsese o singură idee. Într-o seară, în timpul unei conversații sufletești, bărbatul a recunoscut nefericirea sa, că fiul său nu mai vrea să comunice cu el de mult timp. Și ce ar fi dacă? Să-l caute pe rețelele sociale pe tânărul cu o poziție de viață activă era simplu. Mișa s-a dovedit a fi o persoană creativă, mai exact, un artist. Genele paterne s-au făcut simțite. Pagina lui de internet era plină de cele mai incredibile picturi în stil futurist. Tânărul comunica cu plăcere cu toți cei interesați, așa că a răspuns imediat Lizei la mesajul ei și a invitat-o seara în parc, unde se adunau colegii săi. Și tânăra femeie a decis să folosească plimbarea cu copiii pentru a nu pierde ocazia. Tinerii artiști își expuneau lucrările chiar pe una dintre aleile dintre bănci. Creatorii erau vreo 8. Se comunicau animat între ei, apropiindu-se din când în când de trecătorii interesați de operele lor, pentru a le explica concepția. Trecând pe lângă rândul de picturi, Liza a observat că unele idei chiar trebuie explicate unui om obișnuit. Lucrările lui Mișa erau, poate, cele mai ușor de înțeles. Tânărul artist s-a bucurat sincer de noua sa admiratoare și a început să povestească fără oprire despre ce este reprezentat pe pânze, despre efectele de lumină, culori și alte particularități profesionale. Liza doar zâmbea în tăcere. O impresiona o astfel de pasiune pentru ceea ce făcea. Dintr-o dată, băiatul s-a oprit, uitându-se la tânăra mamă. Ești atât de asemănătoare cu prietena mea, a spus el brusc, fără să-și desprindă privirea. Doar că tu asculți cu atenție. Aici a suspinat greu. Ecaterina nu împărtășește pasiunea mea. Spune că sunt prostii, că nu câștigi bani. Acum inteligența artificială poate crea orice pictură în 5 minute. Încerc să-i demonstrez că un program de computer nu are sentimente și suflet, dar ea nu vrea să mă asculte. Ieri din nou ne-am certat pe tema asta. Privirea lui a devenit foarte tristă. Și eu voiam să-i fac o propunere. Melancolia a înlocuit starea de spirit a artistului. Privea gânditor la nasurile drăguțe ale copiilor care dormeau liniștiți în cărucior. Voi aveți noroc, aveți familie, iar eu nu am pe nimeni. Mama a murit anul trecut, iar aici noua cunoscută a întrebat. Tata nu e, a răspuns tânărul cu tristețe, ridicând privirea încețoșată spre tânăra fată. A plecat de mult, foarte de mult. Și ce, nu ai încercat să comunici cu el?
De ce să nu încerc? Am încercat. Eu atunci eram doar un băiețel. M-am supărat foarte tare pe el. S-a deschis Misha. Liza a tăcut puțin și a întrebat. Dar acum? Acum te mai superi? Acesta a zâmbit trist. Acum? Nu știu. Probabil că undeva îl înțeleg. Mama avea, să zicem, un caracter mai puțin dulce. Se pare că într-o zi paharul răbdării s-a umplut. Încercând să nu fie prea insistentă și să mențină delicatețea momentului, Liza a continuat cu precauție. Dar dacă această decizie i-a fost foarte greu de luat, dacă a tras de timp până în ultimul moment, a suportat pentru tine, ce crezi, atunci poate că merită să-l cauți? Insistența femeii puțin cunoscute l-a lăsat pe tânăr perplex. Nu știu, a spus el confuz. Dar poate că el a așteptat, a continuat Liza, toți acești ani suferind și așteptând când îl vei ierta. Dintr-o dată, conversația lor a fost întreruptă de o fată înaltă cu părul lung care s-a apropiat. Ecaterina. S-a animat imediat tânărul artist și a alergat spre ea. Zâmbind reținut, fata a ridicat din umeri. Ea semăna într-adevăr cu Liza, în special prin ochi, mari și gri, și a stârnit imediat un sentiment de simpatie. Dar pe Ecaterina o fascinau cei 3 copii din căruciorul uriaș. Doamne! A șoptit ea cu voce tare, temându-se să nu-i trezească pe îngerii adormiți. 3. Niciodată nu am văzut așa ceva de aproape. Atât de drăguți. Ador copiii. Aceasta este Liza. L-a prezentat Misha pe noua sa cunoscută. De asemenea, se interesează de pictură. Fata a făcut imediat o grimasă. Se pare că aceasta era într-adevăr o temă sensibilă, iar a se abține de la un comentariu sarcastic era imposibil. Atunci când ai o profesie principală, poți să pictezi în timpul liber. Zâmbind sincer, Liza a replicat cu căldură. Ce spui? Acestea sunt picturi minunate. Prietenul tău este talentat. Și este foarte important să te ocupi cu ceea ce îți place. Așa poți deveni fericit, nu trăind viața altcuiva. Mi se pare că mai devreme sau mai târziu, Misha va fi observat cu siguranță. Ecaterina s-a uitat la noua cunoscută cu neîncredere, dar, gândindu-se, a tăcut. De ceva, cuvintele Lizei au sunat destul de convingător. Căci, într-adevăr, ea a fost practică încă din copilărie, jucându-se de-a monopolul, iubind fizica și matematica și fiind interesată de lumea materială. După școală, s-a înscris la facultatea de economie și deja în anul 3 și-a deschis propria firmă comercială. Pur și simplu, i-a plăcut. Dar Misha era puțin diferit. El vede și creează pe pânză ceea ce alții nu pot nici măcar să-și imagineze. El trăiește pentru asta. Este special. Și asta nu îl împiedică să o iubească nebunește pe Ecaterina și să aibă grijă de ea. Să-și găsească o partidă avantajoasă cu un cont solid în bancă ar fi putut și înainte. Dar de ce a ales-o tocmai pe Misha? Merită să-i schimbe și să-i restructureze personalitatea creativă? De atunci, cele 2 cupluri tinere s-au împrietenit. Alexei a găsit imediat un limbaj comun cu noii săi cunoscuți. Iar Ecaterina l-a angajat chiar pe el în firma ei ca manager. Liza i-a fost foarte recunoscătoare pentru asta. Dar nu doar aceasta o admira pe tânăra mamă a noii sale prietene. Ea simțea față de ea o senzație uimitoare, necunoscută anterior. O senzație de déjà vu, ca și cum ar fi cunoscut-o pe Ecaterina toată viața. Se înțelegeau dintr-o jumătate de cuvânt și dintr-o jumătate de privire, și râdeau adesea când își continuau și încheiau fraza începută de prietenă. Nu poți să-i minți pe prieteni, iar Liza a fost nevoită să recunoască datorită cui s-au cunoscut cuplurile lor. Misha nu s-a supărat pe minciună. Se pare că era deja pregătit din interior pentru întâlnirea cu tatăl său. Și aceasta a avut loc. Niciodată înainte Liza nu l-a văzut pe medic atât de emoționat și entuziasmat, cu ochii strălucind. Părea că s-a întinerit cu 10 ani. Îți mulțumesc, draga mea fetiță, a sărit el spre ea direct de la ușă. Știu că tu ești. Tu mi-ai adus fiul înapoi în viața mea. Mulțumesc. Dar întâlnirile emoționante abia începeau. Din nou soacra a venit în încercarea de a-l aduce acasă măcar pe fiul rătăcitor. De pe stradă se auzea strigătul și indignarea ei. Din fericire, s-a scos fără scandal, iar Alexei a reușit să-și impună punctul de vedere. Lizei, totuși, i s-a părut că soacra nu prea a ascultat cuvintele lui, pentru că, plecând, a pus un ultimatum ca în termen de 1 săptămână, maximum 2, să fie acasă. Nu, această femeie nu se va schimba niciodată și nu va înțelege pe alții.
Apoi au început evenimente complet incredibile. Același prieten din poliție, Vitalie Romanovic, a surprins-o brusc cu un telefon. Te sun în legătură cu cazul pe care mi l-ai încredințat. Sergei Leonidovici nu a înțeles imediat despre ce este vorba. Din cauza tuturor ultimelor neliniști, uitase complet de propria sa cerere, iar colonelul a continuat. Liza ta nu este deloc Sokolova în tinerețe. Dar acolo s-au deschis alte circumstanțe mai interesante. Acum nu pot vorbi. Mai târziu mă voi elibera și voi veni la tine. Așa s-a decis. Tinerii s-au adunat în acea seară în bucătărie, discutând despre un nou film. Mișa cu Ecaterina și Liza cu Alexei se certau emoționat și râdeau tare, riscând să-i trezească pe copii. Sergei Leonidovici adora aceste întâlniri. În sfârșit, în casa lui a început să existe viață. După ani de singurătate, s-a săturat de liniște și încerca să rămână tot mai mult la muncă. Acum se întorcea mereu cu plăcere în zidurile natale. De aceea, l-a dus pe Vitalie Romanovic pe verandă. Aici puteau fuma liniștiți, să bea o ceașcă de cafea tare și să vorbească. Îmi amintesc acum, a început colonelul. Acum 20 de ani a fost un caz răsunător. La acea Sokolova, afacerista care a născut gemeni, a fost răpită una dintre fiice. Copilul avea atunci aproximativ 2 ani. Imediat au cerut o răscumpărare uriașă. Părinții erau foarte speriați. Nu s-au dus imediat la poliție, nu voiau să riște. Au lăsat banii în locul indicat, dar copilul nu a fost returnat. În general, o grozăvie. Tatăl fetiței a murit de un atac de cord, iar mama a înnebunit din această cauză. A stat mai bine de 1 an în spitalul de psihiatrie. Ei bine, fetița a fost căutată în curând. Între noi fie vorba, în astfel de cazuri nu le lasă în viață. Sergei Leonidovici se uita la prietenul său cu o frunte încruntată, încă neînțelegând unde vrea să ajungă. După o pauză, acesta a continuat. Dar cel mai interesant este că Liza ta, la vârsta de 2 ani și jumătate, a fost adoptată dintr-un orfelinat. Adevărat, de la sute de kilometri distanță. Cum a ajuns acolo, nimeni nu știe. Medicul nu se aștepta la o astfel de desfășurare a evenimentelor. Se freca perplex de tâmplele sale cărunte, tăcând câteva momente, procesând informația. Apoi a întrebat: și Sokolova aceasta este în viață? Vitalie Romanovic a dat din cap afirmativ. Da, se spune că, după ce și-a revenit, totul este în regulă. S-a dedicat religiei. A construit o biserică, cea care este aici aproape. Acum este un binefăcător cunoscut în oraș, Anna Sokolova. Trebuie să fie auzit. Ce? Anna Sokolova? S-a auzit dintr-o dată din spate. Era Ecaterina. Tinerii plictisiți din bucătărie au decis să se plimbe prin curte și au auzit din întâmplare ultima frază a conversației. Da, nimic, a răspuns Sergei Leonidovici evasiv. El nu înțelegea încă cum să reacționeze la circumstanțele descoperite. Dar eu am auzit clar Anna Sokolova, insista Ecaterina, și, strângându-se, a glumit. Colectați informații despre viitoarea noră? Despre ce vorbești, Ecaterina? S-a mirat viitorul socru. Da, lăsați-o, nu vă prefaceți. Ați vorbit și despre construirea bisericii. Anna Sokolova este mama mea, iar eu sunt Ecaterina Sokolova. Amândoi bărbații, pierzându-și darul vorbirii, au rămas câteva secunde uimiți la fată, apoi s-au privit semnificativ. O coincidență atât de fantastică era imposibil de crezut, iar Sergei Leonidovici a cedat. Pur și simplu a aruncat scurt fiecărei dintre fete. Liza, întâlnește-ți sora ta. Ecaterina, aceasta este sora ta geamănă. Fetele tinere s-au uitat mai întâi la medic, întrebându-se dacă glumește, apoi s-au uitat uimit una la alta. Liza a crezut prima. În minte totul s-a clarificat imediat și s-a așezat la locul său. Recunoașterea părinților după împlinirea majoratului ei despre adopție, asemănarea izbitoare cu Ecaterina și o apropiere sufletească și mai uimitoare. Ecaterina. A sărit ea spre soră. Știam, simțeam. Anna Andrivna nu și-a găsit locul toată noaptea. A plâns, a râs și s-a rugat. S-a rugat și a mulțumit. Deși Ecaterina i-a adus cu precauție și delicatețe vestea incredibilă despre găsirea celei de-a doua fiice, femeia nu a reușit să-și stăpânească tremurul interior și emoția. Picioarele îi tremurau și refuzau să se miște, devenind complet neascultătoare, ca vată.
Așa că a trebuit să renunțe la prima impulsivitate de a sări și a merge imediat la Nastia. Ah, da, acum nu mai este Nastia, ci Liza, dar ce contează? Tot nu contează. Ea este fetița ei iubită, sângele ei. După ani de suferințe și dureri, femeia a reușit să învețe smerenia și să găsească în sufletul ei un punct de echilibru. Să nu-și piardă mințile și să continue să trăiască. Credința i-a fost de ajutor. Nici o neliniște și nici o neplăcere nu au putut să o scoată din ritmul ei. Pur și simplu s-a liniștit, lăsând totul în voia Domnului. Simțea pur și simplu că fiica ei este vie și spera că, mai devreme sau mai târziu, se vor întâlni. Dar ieri, când s-a dovedit că acest moment așteptat este foarte aproape, a devenit imposibil să-și păstreze calmul interior. Emoțiile au cuprins-o complet, iar gândul la altceva era pur și simplu imposibil. Memoria o aducea din nou și din nou în acele vremuri pe care le-a putut supraviețui doar datorită micuței Ecaterina, iar soțul ei iubit nu a reușit să se împace cu nenorocirea și a plecat din viață la o vârstă foarte tânără. De pe stradă s-a auzit sunetul unei mașini care se apropia. Respirând greu din cauza emoțiilor, Anna Andrivna s-a apropiat de fereastră și a văzut cum o tânără pereche a ieșit dintr-un taxi de marfă și a început să scoată de acolo un cărucior mare pentru copii. În pieptul ei totul s-a strâns, iar un nod de lacrimi i-a urcat în gât. Picioarele ei au început să o ducă ușor pe scări, spre ușa de intrare. Tânăra femeie stătea intant în cadrul ușii, așteptând timid. Totul o tremura. De asemenea, ea aproape că nu a închis ochii toată noaptea. Anna Andrivna s-a oprit pentru o clipă în fața Nastei Lizac, da, nu putea fi nicio îndoială. În fața ei stătea o copie aproape exactă a Ecaterinei, doar cu o altă coafură. Și ochii. Acești mari ochi gri, migdalați. La fel ca ai ei. Fetița mea. A izbucnit din pieptul ei. Femeia s-a aruncat spre fiica ei și a îmbrățișat-o. Draga mea, iubita mea. Știam. Îți mulțumesc, Doamne. Liza, care până în acel moment nu știa cum să se comporte, a simțit brusc toată bâlândețea și dragostea îndreptată spre ea. Mamă! A izbucnit dintr-o dată de pe buzele ei. Mândră, Galina Stepanovna stătea în fața unei oglinzi uriașe din garderobă și se admira în reflecție. Ceea ce vedea îi plăcea evident. În acest costum recent cumpărat și cu o nouă coafură, arăta într-adevăr foarte bine. În urechi, rubinele roșii străluceau provocator, încadrați în aur alb. Frumusețe! Trebuie să comand un portret de dimensiuni mari, cu un cadru scump de aur, și să-l agăț în sufragerie. Numai că ar fi și mai bine să fie reprezentată în acea rochie lungă de culoare vișinie, care îi stă foarte bine. Galina Stepanovna iubea tot ce era strident, dar nu întotdeauna avea posibilitatea să cumpere ceea ce îi plăcea. Au trecut ani de existență mizeră. Câte ani au trecut de când, în fusta murdară cu un coadă subțire pe creștet, mirosind a hering, în orice vreme, în ploaie și în soare, stătea în cortul de pe piață și vindea pește. Încă își amintește cu fiori de acea perioadă grea din viața ei. Atunci și-a dat afară soțul, care nu putea găsi o muncă demnă de el de acasă, și a decis să preia totul în propriile mâini. Acum, în viața ei, totul este minunat, iar toate acestea le-a obținut singură, cu propriile forțe. Era mândră de sine, nu oricine a reușit așa ceva. Aproape toți foștii ei colegi de clasă, câte știe ea, nu trăiesc, ci mai degrabă supraviețuiesc. Dar câți bani câștigă un profesor obișnuit, un pompier sau un mecanic? Câteva mărunțișuri, se poate spune. A fost, desigur, o prietenă, o colegă de clasă. Poate că era chiar mai bogată decât ea. Dar s-a născut, cum se spune, cu o lingură de argint în gură. Părinții i-au lăsat o avere uriașă, o afacere, acțiuni. Dar nu este meritul ei. Oricine poate trăi pe totul gata. La școală, profesorii o evidențiau constant, o puneau în față în fotografia de grup, împinând-o pe Galia, care era mai scundă, în fundal, îi măreau notele. Băieții, iar apoi tinerii, o priveau cu ochi îndrăgostiți. Desigur, fiica bogaților plăcea tuturor, în afară de Galia. Da, se considerau chiar prietene, dar Galia a invidiat întotdeauna norocul acelei fete. Exact această invidie a determinat-o să atingă astfel de înălțimi. Galina Stepanovna a dat din cap, alungând amintirile neplăcute ale copilăriei și tinereții nefericite. Nu, este mult mai inteligentă, mai puternică și mai bună, iar ea are cea mai mare rețea de comerț din regiune. Da, are totul și o familie. Adevărat,
Nora neglijentă a încercat în ultima vreme să se răzvrătească, ba chiar i-a atras și fiul de partea ei. Dar Galina o va pune repede la punct. I-a spus deja fiului la telefon că intenționează să-i ia acasă chiar astăzi. Au hoinărit destul, e suficient. Alexei mormăia ceva în răspuns, încercând să protesteze, dar Galina Stepanovna nu a vrut să-l asculte. Ce înțeleg ei? Și unde se vor duce cu odraslele lor fără sprijinul ei material? Au invitat-o astăzi la botezul copiilor, înseamnă că așteaptă o favoare, nu altceva. Dar nu este proastă, va da bani doar cu condiția să se întoarcă. Acolo, de fapt, Alexei a menționat că la această sărăcăcioasă Liza a apărut o mamă. Dar acestea sunt deja detalii. Ce mamă poate fi? Probabil va veni și ea să ceară împrumuturi. Aruncând o privire mulțumită la frumoasa din reflecție, femeia a ieșit pe ușă. La poartă, șoferul aștepta cu minte într-o mașină străină de culoare neagră perlată. Văzând-o pe stăpână, a sărit să-i deschidă ușa. Excelent! Galina Stepanovna a instruit bine personalul. Să plecăm, a ordonat ea cu o voce severă, așezându-se pe bancheta din spate. Cupola aurie a bisericii era vizibilă de departe. Apropiindu-se, Galina Stepanovna a observat o mulțime de aproximativ 20 de oameni, în care a recunoscut imediat silueta fiului ei. Doamne, noi rude noi! S-a gândit femeia și s-a strâmbat involuntar. Văzând-o pe mamă, Alexei a alergat spre ea cu un zâmbet. Sperase atât de mult că aceasta, în sfârșit, se va dezgheța și relațiile lor cu Nora se vor îmbunătăți. Mamă, cât de bine că ai venit! A exclamat el. Hai, te voi prezenta mamei Lizei. Îți va plăcea. Femeia a făcut o față nemulțumită, dar a permis să o ia de braț și să o conducă spre grupul de așteptare. Anna Andrivna, cunoașteți, aceasta este mama mea, a spus fiul. O femeie elegantă, îmbrăcată într-un palton deschis, cu o eșarfă de mătase albastră pe cap, s-a întors, iar Galina a văzut ochii strălucitori, dureros de cunoscuți. În pieptul ei s-a făcut o apăsare, inima i s-a strâns. Galia! Tu! A ridicat femeia sprâncenele cu uimire, dar imediat a exclamat cu bucurie. Galina, acum suntem rude, se pare? Cât de mult nu ne-am văzut! Ce frumoasă ești! Mă bucur atât de mult să te văd! A ciriit cu bâlâândețe prietena ei de copilărie și tinerețe, pe care o detesta. De la aceste cuvinte, Galina a rămas fără cuvinte. Imaginea, formată din bucăți disparate de mozaic, a șocat-o până în adâncul sufletului. Galina, ce ai? A întrebat Anna cu teamă. Ești atât de palidă. Cum te simți? Totul este bine, a răspuns Galina cu o voce surdă, neștiind că nu își recunoaște propria voce. Deci, Liza este fiica ta? Da, îți poți imagina ce bucurie. A ciriit Anna. Probabil că nu a mai comunicat atunci. Liza a fost răpită cu mulți ani în urmă, iar acum a fost găsită, datorită Domnului. A spus ea și, făcând o cruce, s-a înclinat în fața altarului. Galina a fost deranjată de acest gest. Tot așa se dă sfântă, doar că îi lipsesc aripile. O bătrână înfășurată într-un batic colorat s-a apropiat de Anna, s-a înclinat respectuos și, zâmbind, i-a luat mâna. Anna Andrivna, haideți! Părintele a terminat pregătirile și vă așteaptă. În mijlocul acestor descoperiri neașteptate, Galina a uitat complet de ce venise. Nepoții, da, dar acum totul a apărut într-o lumină complet diferită. Niciodată nu a plăcut Nora, iar acum a fost complet respinsă de ea. Iar nepoții. Ea încă nu înțelege cum să se raporteze la ei. În interiorul bisericii era o atmosferă binecuvântată. Era foarte frumos, iar toți slujitorii se înclinau respectuos în fața Annei Andrivna. Părintele, îmbrăcat în veșminte festive, a întâmpinat-o ca pe o oaspete dragă. Pentru prima dată după mulți ani, Galina a fost din nou împinsă în fundal. Nimeni nu-i acorda atenție, în ciuda tuturor bogățiilor și statutului ei în societate. A simțit din nou că este o școlăriță mică și neagră. Invidia, furia și ura s-au amestecat într-un cocktail otrăvitor, care se răspândea în întreaga ei circulație, umplând încet fiecare celulă din organism, otrăvindu-i sufletul și trupul. Pieptul ei era din ce în ce mai strâns, sângele i-a urcat în cap și pulsa în temple. A devenit sufocant și fierbinte. Galina Stepanovna nu a mai putut suporta și a ieșit afară la aer. Aici a fost puțin mai ușor, dar nu reușea să-și adune gândurile și să-și recâștige sângele rece de altădată.
Este pur și simplu o ironie a sorții. Nora ei este fiica Annei. În cele din urmă, taina botezului s-a împlinit, iar oaspeții au ieșit în grup vesel pe stradă. Mamă, ce ai? A sărit fiul ei spre ea. Zâmbetul i-a dispărut instantaneu de pe față. Apoi au venit și ceilalți. Alexei, ia-o pe Liza și copiii și hai să plecăm, a declarat femeia cu un ton care nu suporta obiecții. Unde? Mamă, probabil ai uitat, dar avem o viață a noastră. Vom veni să te vizităm. Frecvent. Furia a început din nou să crească în interiorul ei ca un foc mistuitor. Ce inventezi? A strigat Galina Stepanovna cu o voce tremurândă. Haideți să ne adunăm, am spus. Dar fiul a arătat din nou fermitate de caracter și a răspuns calm. Nu vom pleca, mamă. Anna Andrivna ne-a dăruit o casă, așa că îmi pare rău. Tu le-ai dăruit o casă? S-a întors către fosta prietenă, strigând cu indignare. Ochii ei ardeau de ură. De ce? O casă trebuie câștigată. Galina, nu te mai agita atât, ești toată roșie. Iar răspunsul a venit cu o voce neliniștită. Domnul mi-a dat bunuri materiale. Împărtășesc cu cei nevoiași. Iată, și acest templu l-a construit. E frumos, nu-i așa? A întrebat ea, arătând cu mâna spre biserică. Și propriilor copii trebuie să le oferim ajutor. Și ție îți va fi mai ușor. Uite, Liza ne-a dăruit 3 nepoți. Este o fericire. Vorbele ei binecuvântate au scos-o complet din minți pe Galina. Retrăgându-se de la prietena ei detestată cu câțiva pași, a râs amar și a strigat cu dispreț. Sfântă, nu-i așa? Vrei să fii bună cu toată lumea, ca să te iubiască toți? Vrei să-mi iei fiul și nepoții? Fie-ți blestemat! Toți se uitau nedumeriți la femeia furioasă. Galina Stepanovna, cum poți? A încercat să intervină Nora. Dar aceasta deja se lansa. Ochii îi ardeau de o ură neascunsă, iar buzele îi scuipau tot felul de înjurături. Și tu taci, fiica unei curve. Tu ești de vină pentru tot. Îmi pare rău că nu te-am înecat atunci, acum 20 de ani. Ce? Ce vrei să spui? S-a agitat Anna și s-a apropiat, privind cu uimire fața prietenei ei nebune. Soacra a râs cu voce tare, în ciuda faptului că era deja într-o stare de leșin. Și tu ai fost la fel de naivă ca și acum. Nu ai înțeles niciodată că eu ți-am răpit fiica. Da, exact eu. Ție ți-a fost dat cel mai bun lucru din copilărie. Totul ți-a venit ușor. Iată, primește. Acum și tu ai simțit ce înseamnă nenorocirea. Anna se uita cu groază în ochii fostei prietene, care continua să dezvăluie mărturisiri teribile. Da, eu am făcut asta. Numai că banii pe care i-am primit de la tine i-am cheltuit pe o cauză bună. Da, am construit un întreg imperiu, în timp ce tu dădeai de pomană și construiai bisericii. Se roagă lui Dumnezeu. E ușor să te rogi când ai buzunarele pline. Unde a fost Domnul tău când eu eram săracă și trăiam într-o comună? Oprește-te! A strigat Anna cu groază, acoperindu-și fața cu palmele. Galia, oprește-te! Isteria Galinei Stepanovna nu mai putea fi oprită. Răsucindu-și ochii, a strigat din nou, arătând spre cupola aurie cu cruce. Nu există justiție. Ce poți lua? Aceea este a ta. Nu există. Nu există Dumnezeu. Deodată, femeia s-a cutremurat, a tras un aer adânc în plămâni și, apucându-se cu mâna de piept, a căzut la pământ. Alexei a alergat spre ea, dar ea nu mai respira. A trecut deja 1 an de la înmormântarea Galinei Stepanovna. Acea scenă urâtă și teribilă, pe care a organizat-o femeia înainte de a suferi un atac de cord, a fost evitată să fie amintită cu voce tare. Ce să mai spunem? Oricum nu mai este cine să întrebe. Dacă mama și-a iertat fosta prietenă decedată, Liza nu știa. Doar odată, răspunzând la o întrebare, Anna Andrivna, păstrându-se calmă la exterior, a spus cu o voce liniștită. A, Dumnezeu vede tot. Cine suntem noi să judecăm? Dar în ochii ei, în acel moment, fiica nu a văzut flacăra caldă obișnuită. De fapt, Liza nici nu înțelegea ce simte în legătură cu Galina Stepanovna. Alexei, desigur, se întrista în tăcere. Până la urmă era mama, iar uneori își amintea de ea cu milă. Până la ce punct de disperare ajunsese această femeie în căutarea fericirii, ce trăsătură teribilă reușise să depășească, dorind să-și controleze soarta. Și cel mai important,
Nu a reușit să înțeleagă toată groaza consecințelor crimei sale și să se căiască. Adevărul este că Liza nu avea prea mult timp pentru reflexii filosofice pe această temă. Creșterea copiilor și amenajarea unei noi case au necesitat multe eforturi. Dar acestea erau griji plăcute. Alexei a intrat în drepturile de moștenire ale afacerii mamei, deși la început dorea să-i ofere totul soacrei ca o ispășire pentru vina Galinei. Dar aceasta a refuzat categoric un astfel de gest nobil. Mama și tata, mai bine zis părinții adoptivi ai Lizei, au refuzat categoric să se mute la ea. Dar acum ea putea să-i ajute. Ecaterina și Mișa s-au căsătorit recent și acum așteaptă nașterea unor gemeni, așa cum a arătat ecografia. Mișa a fost observat și invitat să participe la o expoziție de artă. El speră sincer că aceasta va fi un început excelent pentru cariera sa. Anna Andrivna, de asemenea, a găsit, spre surprinderea tuturor, fericirea personală. S-a dovedit că ea și Serghei Leonidovic au multe în comun. S-au întâlnit pe baza carității și au început să se întâlnească. În curând este planificată căsătoria lor. Viața este o chestiune uimitoare. Totul se poate schimba radical în orice moment. Se poate întoarce cu 180 de grade. Dar, în ciuda acestui lucru, lumea se află în armonie. Mai devreme sau mai târziu, ea ajunge în echilibru, iar fiecare primește conform faptelor sale.